m-au dat afară. Zic, stai un pic, cine te-a dat afară? Cu ce ocazie? Care problemă? Și am zis, acolo sunt niște domni care m-au dat afară. Când am intrat acolo la gheșeul ăla, nu știu cum se numește, stăteau și care sunt și acum în interior, colaboratori ai poliției. Și ei deodată au început verbal agresarea asupra mea. Mi-au zis, ce aveți mâncărime? Și eu zic, stați un pic, care e problema? Noi nu vrem să intrăm în interiorul primăriei, noi avem nevoie efectiv să filmăm procesul cu ușa primăriei se deschide și se închide, atâta tot. Și noi am ieșit și l-am rugat pe colegul nostru încă o dată să intre. El a plecat deja, că nu a putut să stea. El a intrat, noi avem cadrele astea filmate, să le arătăm. El a intrat și a ieșit iarăși a doua oară și a zis că mie mi-au spus să ies. Și imediat ce l-a ieșit, ușa a fost încuiată. Și atunci ne-am sunat la sonerie și a ieșit primul colaborator de poliție care la fel atunci care mi-a zis că ce aveți mâncărime și a început că ce căutați aici, că primăria sâmbătă, duminica e închisă, că nu aveți acces, nu știu ce. Noi am explicat că noi nu avem nevoie de primărie ca instituție să ne ofere servicii, avem nevoie efectiv de ușă să filmăm închiderea și deschiderea. Care până la noi era deschisă și după aia ne-au închis-o efectiv. Și a venit alt colaborator care iară la fel a încuiat ușa. Și de asta ne-am chemat și vă rog să... Dumneavoastră ați solicitat poliție? Da, noi am solicitat poliția. Da, nu 02. Voi în bază la... Dumneavoastră în bază la ce ați venit? Chemare. Păi tocmai am solicitat poliția ca să facem proces verbal, să depunem plângere împotriva acestui colaborator. Cum vă spuneți dumneavoastră? Eu am prezentat Victoria Apostol. Doamna Victoria. Da. Să vă explic cauza. Nu, dar să-i chemăm pe ei, să discutăm. Dar este o instituție publică, nu? Păi da, e sâmbătă, e zi de odihnă, doamna Victoria. Care e zilul? Dar eu n-am nevoie de serviciile primăriei, eu am nevoie de ușă. Păi asta tot înseamnă că dumneavoastră vă folosiți de primărie. Asta nu e instituție care eu văzut că... Asta e instituție publică. Cum e instituție publică, dar e spăzită, este organ... Și cum păzesc în interior cu ușa încuiată? Care e sensul să păzească în interior? În baza la ce decizii colaboratorii poliției se află în interior cu ușa încuiată și păzesc pe instituția? Așa, mai agresiv, încă mai agresiv. Țărânic. Spuneți, vă rog, de ce până la noi ușa era descuiată și după noi ați încuiat-o și ați spus că gata, este interzis? Vă deranjăm cu ceva sau aveți ceva treabă și noi v-am deranjat? Care colegi s-au apropiat la viceu? Inventați acum, dumneavoastră, cum vă prezentați, vă rog? V-ați prezentat? Eu am prezentat, Victoria Apostol, dumneavoastră cum vă numiți? Ion și mai cum? Legitimați-vă, dumneavoastră purtați o uniformă a unei instituții publice, prezentați. Da. Ion cum? Încă o dată, nu Gumeni, da? Vă rog să arătați un act, o legitimație, să confirmați numele dumneavoastră. Evident că vă arăt. Că aveți dreptul să bați cu foto, video. Evident că avem dreptul, da, suntem cetățeni acestei țări. Doamna Victoria, asta e... Să vă lămuresc. Asta e o instituție, nu dați să vă lămuresc. Asta e o instituție, domnișoara, stați la noi care v-a prezentat. Noi am venit la chemare, noi am venit, noi ne facem serviciul nostru. Păi faceți-vă chemarea mea, înregistrați procesul verbal, dar nu mi explicați. Procesul verbal, pe cine îți fac proces verbal? Prezentați și dumneavoastră. Prezentați-mi, vă și vă prezentați. Păi dar nu colaboratora poliției cu cetățenii săi? Dumneavoastră inventați acum, da? Nu inventați, asta dumneavoastră aveți mâncărime. Fiți mai simplu, mai discreți să puțin, de ce eu aș inventa aceste cuvinte? Inventați, ca ce? Așa, da, inventez. De ce ați încuiat ușa? În baza cărei decizii dumneavoastră încuiați ușa? Dar în cărei decizii trece ușa deschisă, ia spuneți. În baza cărei decizii dumneavoastră încuiați ușa? În cărei decizii trece deschisă, dar... Da, în baza cărei decizii ușa era deschisă până vine noi. Instituția publică nu activează, este zi liberă. Așa. De luni până vineri v-am spus, poftim, vă apropiați. Așa. Din baza cărei decizii ușa trebuie să fie închisă și câte ori? Pentru că noi când am venit, ușa era descuiată. De ce ușa era descuiată dacă ea trebuie să fie? Colegii s-au apropiat. Colegii s-au apropiat. Înseamnă că dumneavoastră ați încălcat decizia. Colegii au nevoie să apropie cu necesitate, dar cetățenii nu au voie să apropie cu necesitate. Dar dumneavoastră nu v-ați apropiat necesitatea. Dacă eu vreau la liceu. Noi n-am venit să ne uităm. Așa nu-i zooparc, așa e primăria, municipiul Chișinău, Noi n-am venit să uităm la animale, noi n-am venit la zooparc. Noi aveam nevoie să filmăm ușa care se deschide. Ați văzut cum vorbește dânsul, foarte agresiv, îmi spune că aici nu-i zooparc. Vă rog să scrieți, sunt omiți procesul verbal. Spuneți, vă rog, de ce face doamna dacă este zi liberă? Nu vă spărați. De ce face doamna acolo? Doamna nu de la primărie. Dar de unde? De unde? Dar ce caută ea dacă este zi liberă și instituția încuiată? Ce face doamna acolo? De la magazinul Paradis. Dar ce face în incinta primăriei? Care e încuiată? Are dreptul să fie și-și fac necesitățile, nu? Care necesități? Aici în coridor? Da, în coridor. Și noi nu avem dreptul să venim să ne facem necesitățile. Să poftiți, doamnă! Dar de asta încuiat ușa și ne-ați dat afară.
încuiat ușa. Împingeți, împingeți, că eu spun că ce nu Ați lăsați o încuiat? parte de Așa nu o străgeți să împingeți, se deschide ușa. Ușa asta se deschide absolut Dar eu normal. văd, nu știu. Este o ușă Sunt mare. câini Păi și lovitieri, atunci dacă care e trebuiește. problema dacă ușa s-a deschis și s-a închis? Care e problema dacă ușa Ce v-a primăriei s-a deranjat închis? pe Dar domnul dumneavoastră? unde e fugit, tare? Pentru că dânsul nu putea să stea, a Domnul unde a plecat. fugit? El a plecat, nu putea să stea. Da. Da. Da, așa, acolo. Ai văzut că sunau în Unde? ei? Domnul unde? Dar care e problema să fie domnul aici? Unde domnul? Dar care e problema să fie domnul? Noi suntem aici, ce contează? Ușa e mare, ușa se deschide. Cum vreți să deschidă ușa? El nu a intrat așa cum o bruscați dumneavoastră. O deschis absolut firesc ușa și o închis-o. Pentru că nu avem Eu am nevoie văzut să cum s-o filmăm deschis, acest cum s-o proces. închis. Bine. N-ați văzut, dumneavoastră erați acolo, dumneavoastră erați chiar în spate. Bine. Foarte bine, nimeni nu v-a spus că sunteți flor. Ce părmărit? Dumneavoastră să vă schimbați comportamentul. Dumneavoastră să duci polițiști în eroare dacă sunteți Eu așa nu duc ceva. polițiști Numai un pic, eu am o întrebare. De ce dacă primăria este încuiată, o persoană se află înăuntru și nu este o problemă? De ce dacă primăria nu funcționează, ușa a fost descuiată până a venit noi? Dumneavoastră încălcați regulamentul? Încălcați regulamentul primăriei? Dacă e închis, dacă nu funcționează, de ce ușa era descuiată? V-am spus. Colegii nu trebuie să fac necesități. Și noi vrem să ne facem necesitățile. Dar de ce până acum nu ne-ați dat voie? Până acum, că ați Ce-am făcut show-ul făcut? ce ca așa. Ce-am făcut? Ce Show-ul v-am ăsta. Ne-am deranjat? cerut drepturile și am cerut respectarea V-am legii. zis, Asta dați-ne se voie numește să show. trebuie să Asta filmăm. se numește Nu show în... drepturi, voi ați făcut show-ul ăștia, că Asta se numește show după echipajul a spus poliția că e ca așa Republicii și ce Moldova. spuneți dumneavoastră mie? Așa vă educă la comisariat să spuneți că cetățenii când își Dar cer voi sunteți drepturile și educați. legile, asta e show, Voi da? sunteți educați, Asta asta așa? Evident că suntem educați. Noi o să insistăm să scoatem totuși imaginile de Dumneavoastră camere ce de video sunteți? O dacă se poate și o să vă instituție arătăm care ce show am făcut noi. Ne testează Haideți, vă nivelul de rugăm. educație sau Domnul polițist, nu vă spărați, vă rog. 30, Ne 33, vă duceți 7, primat la primărie și nu faci show. Bine? Dar cine sunteți dumneavoastră ca să clasificați ce Dar ce înseamnă pentru dumneavoastră show? Că deschid ușa înseamnă că fac show? De ce mi închideți ușa acum? Imaginile pe camerele de supraveghere, da? Noi am putea să obținem imaginile cele, să demonstrăm că noi n-am făcut nimic, absolut decât... Securitatea pe primărie este serviciu. Putem apela? Da, să veniți în zilele lucrătoare, da, ia că Dar nu există Uitați la probabilitatea camera de să fie șterse? Uitați, Da, noi chiar solicităm materialul de acolo ca să arătăm că noi azi n-am nu făcut poți fi, nimic. bă, azi e zi liberă. Azi e zi liberă. Vedeți că sunt camere și acolo, și Păi acolo. ce, azi nu se înregistrează? Puteți să înregistrează, dar ce nu se înregistrează? Veniți în zi de lucru, este serviciul securitate care e a primăriei. Vă apropiați, vă dă imaginile video și gata, dacă așa le solicitați prin... Păi ei ne acuză că am făcut show. Noi chiar vrem imagini să arate că noi chiar n-am făcut Nu sunt nimic. întrebări, care e problema? Să fie luate și ca de înregistrări la camera video, teta să fie luată. Teta și trebuie. Deși dumneavoastră așa retrăiți tare că astea, dacă n-ați făcut nimic, de ce retrăiți așa tare? Noi nu ne facem griji, noi doar vrem ca să arătăm că nu s-a întâmplat nimic și de fapt suntem acuzați pe nedrept. Păi eu cu așa scriți o plângere pe baza la asta, tet, că sunteți acuzați, nu-și vine inspectorul de sector la față, nu vine? Ia că el în 3 minute apare inspectorul de sector, luați că s-a scris plângere și ați vrea scris și își trebuiește. Da, azi ca atare, zi liberă și sâmbătă și duminică zi liberă. Nu vă supărați, dar dumneavoastră cum credeți? De ce era ușa descuiată până a venit noi? Și Eu de ce, nu pot este, să cred de ce o nimic. persoană se află înăuntru care nu este în uniformă și care este o doamnă care Eu se nu plimba pe activez coridor? în cadrul primăriei, în incinta primăriei. Sunt oameni care ați văzut care activează în Păi incinta dumneavoastră primăriei. încercați să ne explicați că e zi liberă. De ce până la noi nu era zi liberă și acum brusc s-a făcut zi liberă? Da, Care e după câte am explicația? înțeles eu, dumneavoastră ați vrut să filmați un cadru, da? Da, da. Cum se Care- deschide ușa primăriei? Da, cum se deschide ușa primăriei. De ce nu v-ați dus, să luăm, spre exemplu, la minister? Dar noi avem nevoie. Păi aici avem Eu nevoie. înțeleg, dar asta este... Când o să avem nevoie la ministerul, să mergem la minister. De stat și cetățenii uitați, trebuie să este aibă acces. Parlamentul. Trebuie să aibă O să acces mergem și la Parlament. O să mergem și la Parlament. Nu vă Dar faceți. nu înțeleg ce faceți comparații irelevante. Noi aveam nevoie de ușa primăriei, de asta am venit aici. Dacă am fi avut nevoie de ușa Parlamentului, mergeam la Parlament. Noi prin excludere. Noi aveam nevoie de ușa respectivă, de asta am venit aici. Și este o instituție de stat unde cetățenii trebuie să aibă Bună acces. ziua! Bună ziua! Mersi, să ne bucurăm. Victoria Apostolă, în Parabine. Ce s-a întâmplat la asta?
Deci că unde voi să primărie? Eu vreau să formez un cadru. Spuneți-ne, vă rog, mi s-a spus că e zi liberă la primărie și noi nu putem, noi am avut nevoie să filmăm un cadru cu ușa primăriei doar, cum se deschide și se închide. Și vrem să depunem plângeri împotriva colaboratorului de poliție Ion Gumeni. Și avem nevoie de răspuns la întrebare. De ce dacă e zi liberă, ușa totuși era descuiată până a vine noi? Și de ce este o doamnă care se plimba pe coridor, chiar dacă e zi liberă și interzis accesul persoanelor? Asta ne-ar interesa. Ce să mai la tine oficial? Te sunat oficial? Fetele sunat, da? Da, am sunat la noi. Victoria Cosco, Vasile. Costul Victoria Vasile, da? Da. Data la un an, 13, 12 și 20. Dați numărul telefonului. 06. Și acum actul de numărul și contact. Interesant pe cine păzesc colaboratorii poliției aflându-se în interiorul primăriei cu ușa încuiată. Cred că e păzită primăria de noi. Da, dar de obicei când sunt paznici, fie colaboratori de poliție sau nu, se află afară ca să păzească clădirea. Dar ăștia se află în interior și încă încuiați. Deci primăria... Enigmă.